Merg pe stradă. Sunt în Portugalia și mă plimb mult și încerc să-mi fac ordine în gânduri. Mă împiedec la un moment dat de un mugur de... O să vi-l descriu. E verde și are forma unui con. Un con rotunjit. Arată ca o ceapă. Arată ca o
pară și e mare ca o pară, dar o pară care e înfoiată ca o ceapă. E verde, de culoarea gogoșarului. Mă împiedic, cad, mă izbesc de asfalt. Mă împiedic, cad, mă izbesc de asfalt. Sunt oasele mele care trosnesc. Mă adun de pe jos, cu greu. Mă adun de pe jos, cu greu. Și uite de ce m-am împiedicat. E un mugur. Îl iau, îl pun în buzunar și merg mai departe cu oasele trosnind. ...35 de ani și 19 locuințe. În primul apartament în care m-am mutat în Cluj am stat o lună. La plecare am lăsat acolo o orhidee ca să nu las un gol. Ca un gest de a marca absența. Să prinzi rădăcini nu înseamnă să înțepenești, nu? Să prinzi rădăcini nu înseamnă să bați pasul pe loc, nu? Mugurul ăsta de agavă l-am ținut o vreme pe birou, ca suvenir din Portugalia. Îmi amintea de timpul ăsta suspendat pe care l-am avut numai pentru mine. 6 săptămâni numai și numai pentru mine. De camera cu vedere spre râul Teju. De palmieri, portocali și pini umbrelă. Inima frântă și identitatea țândări. Plimbări lungi și multe întrebări. 6 săptămâni și certitudinea că oricând o pot lua din loc când lucrurile devin prea grele. Că nu mă leagă nimic de casa și de orașul în care sunt. A dispărut de pe birou, l-am găsit mai târziu după dulap încolțit. L-am plantat fără să știu ce fac, fără să am vreo așteptare. Și-a dat o frunză subțire, lungă și cu zimți. Și apoi încă una. Și încă una. Și încă una. În ultimul apartament în care am locuit, am crescut un ficus. L-am lăsat acolo când am plecat, mare cât mine, ca un gest de despărțire de cele pe care nu le mai pot duce. Nu mă leagă nimic de nimic, nu? Și acum e rândul tău. Nici măcar nu știu dacă e bine ce fac. S-ar putea să nu treci iarna.